Cucu! Ceau! Sunteți pe rețetefine.ro. Eu sunt Alexandra și astăzi o să gătim ceva foarte interesant. Dacă vă place mâncarea asiatică, o să vă placă și mâncarea asta, pentru că o să facem tăiței chinezești cu pui. Eu sunt mare fan de mâncare chinezească. Am pregătit așa, avem tăiței chinezești. Cred că sunt tăiței din cartofi. Aici avem cam, nu știu, 100 de grame, ceva de genul ăsta. O pungă sau jumătate de pungă în funcție de cât gătiți, pentru cine gătiți. Bun. Un pic de varză, o ceapă roșie sau albă, nici măcar nu contează, 2 morcovi, 2 ardei. Dacă nu aveți ardei, iară nu sunt obligatorii. Eu i-am pus că-s mai bun. 4 căței de usturoi. Am pregătit cam 300 de grame de pui. Le-am tăiat deja cu bulețe și l-am lăsat să stea un pic în sos de soia, să se marineze, să-i zicem. Așa, mai avem sare, o să pun după gust, piper alb, fulgi de chili, sos teriyaki, cam o lingură de sos, o jumătate de linguriță de sos de scoici, oyster sauce. Așa o să-l găsiți în magazine, oyster sauce. Cam o lingură de oțet de orez. Dacă nu aveți oțet de orez, nu e niciun bai, că puteți să puneți și alt oțet, numai să aveți grijă că oțetul de mere sau oțetul care se găsește în comerț, acela banal, obișnuit, e un pic mai puternic. Atunci nu puneți chiar o lingură, trebuie să gustați un pic. Și cam 4 linguri de sos de soia. Nu există mâncare asiatică fără sos de soia. Asta e clar. Am mai pregătit și un wok. Ăsta e wokul meu. E preferatul meu. Am gătit în el și tocană și cred că numai super n-am făcut în el, în rest de toate. Mai am o oală în care o să fierb tăiței și cam atât, și multă energie. Și mi-am mai pregătit și un pic de cidru, cum am făcut și data trecută. Sper că de data asta o să și vedeți ce o să gătesc eu aici. Iau deja pe la început, ca să-mi fac curaj. Noroc să pornim la drum. Asta e o rețetă foarte simplă. E foarte important ca toate legumele, înainte să ne apucăm de treabă, adică să dăm drumul la foc, e important ca legumele să fie tăiate deja. O să tai toate legumele fâșii cât mai subțiri, julien, după cum le spun francezii. Așa. E important să aveți un cuțit care taie bine. Eu am avut foarte mult timp cuțite care tăiau foarte rău și nu e cea mai bună varianta asta. Am uitat să vă spun. Am tot. Dacă nu le-ați văzut data trecută, le vedeți acum. Mai e un ingredient pe care l-am uitat. Un nou. O să mă duc imediat să iau și eu. De fapt, o să le iau la sfârșit. Înainte să dau drumul la wok, o să pun tăiței la fiert. Faza cu tăiței de orez este că trebuie să fiți foarte atenți când îi fierbeți, să nu-i faceți derci. Eu sunt foarte atentă când îi fierb, din cauza asta, că mi s-a întâmplat. Adică lăsăm apa să fiarbă, apă cu sare, și în momentul în care fierbe, sting focul, pun tăiței, îi las vreo 3 minute și gata. Așa pun un pic de apă în sare, un pic de sare în apă. Așa, ulei. Sunt oameni care folosesc, de fapt în bucătăria asiatică se folosește foarte mult uleiul de susan. Mie nu prea place gustul uleiului de susan, așa că o să folosesc ulei de floarea soarelui, obișnuit. Dacă vă place uleiul de susan, puteți să folosiți ulei de susan. Dar trebuie să aveți foarte mare grijă că e foarte aromat și să nu puneți decât o lingură jumate, niciun caz mai mult. Mai mult. Până fierbe apa, o să dau drumul la foc, pentru că o să fac
puiul prima dată. Aș putea să vă arăt și puiul. Până se încinge ocul. Cred că s-a încins deja, din cauza piruetei. O să pun puiul. Puiul meu o să ajungă din nou în... Se pare că oul meu a fost înlocuit cu un alt ou. Peste pui voi pune și câțiva fulgi de chili. Aveți grijă cu fulgii de chili. Ok. Puiul s-a rumenit. O să-l pun înapoi în bol. În bolul din care l-am luat. Acum o să mai pun un pic de ulei aici. Apa se pregătește să meargă. E un secret ăsta. Așa, am mai pus un pic de ulei și urmează ceapa și usturoiul. Acum urmează restul legumelor. Fără ou. Am pus tot aici și o să amestec bine la foc iute până când o să se înmoaie un pic și o să mă ocup și de tăiței. Opresc focul la apă și adaug frumușei ăștia albi. Nu s-a întâmplat nimic. Toate sunt în ordine. Legumele s-au înmuiat, sunt aproape gata și acum urmează partea cea mai interesantă. Urmează partea cu oul care a dispărut. Așa. Sparg oul. Și când o să-l pun pe foc, și fac acum o omletă pe care apoi o să o amestec cu restul legumelor. Trebuie să pun pe foc ca să se coaguleze. Adaug puiul. Deci, după cum spuneam, dau un pic de fructă. Perfect. O să opresc focul. Hai să vedem ce facem noi aici. Bun. Sosul de oyster sauce. Sosul de scoici. Sosul de soia ca să mai moaie mie maglavaisul. Urmează sosul teriyaki. Asta nu-i musai să puneți, dar se poate înlocui cu un pic de zahăr. Are o tentă ușor dulce. Asta e treaba cu mâncarea chinezească. E echilibrul acela fragil și foarte interesant dintre dulce și sărat.
Și asta este mâncarea mea chinezească. Perfect.